De asemenea, am aprobat aici, domnul ministru al dezvoltării a fost protagonist. Este vorba de categorii de granturi de diferite tipuri, granturi între 50.000 și 200.000 de euro, granturi între 200.000 și 1.000.000 de euro. Sunt suplimentare, fac această precizare ca să știe companiile. Carantinarea zonală reduce riscul ca cei dintr-o localitate unde e risc mare de răspândire să transmită în afara localității acest virus. De asemenea, am aprobat aici, domnul ministru al dezvoltării a fost protagonist. Este vorba de categorii de granturi de diferite tipuri, granturi între 50.000 și 200.000 de euro, granturi între 200.000 și 1.000.000 de euro. Sunt suplimentare, fac această precizare ca să știe companiile. Carantinarea zonală reduce riscul ca cei dintr-o localitate unde e risc mare de răspândire să transmită în afara localității acest virus.